Salutare lumea și bine m-am găsit la un episod de astăzi. Eu să vă arăt un nou joc, se numește Lego Legacy și este un joc pe telefon, numai pe telefon. Și da, nu este cine știe ce chestie, adică este doar un joc așa, un joc din plăcere, nu pentru cine știe ce chestii. Mă știți cum sunt eu un fan Lego și da, de-amu nu o să mai cer like-uri pentru că nu se strâng și bine, am luat prostiile astea, să vedem ce avem aici. Nimica. La guild. Nimica. Ce? O să vină un eveniment Great vs Ninjago. Wow. Ok, eu să dau suport la Ninjago pentru că da, sunt și eu mare fan Ninjago, mă. Mă belangherilor. Collect. Collect rewards. Nu o să am pe Princess Verde. Și nu știu ce vreau să zic Vania. Dar știți că Vania este din Ninjago, nu? Cei care nu știu, da. Nașpa. Bine, o să ne jucăm la quest-uri și nu m-am jucat acest joc de extrem de mult timp. Hai să ne jucăm. Complete the challenges. De fapt, hai să căutăm una mai faină pentru noi. Scopul acestui joc, povestea jocului că începe cu o familie care s-a mutat dintr-un oraș în altul și copilul nu a vrut să-și lase toate jucările și din astea acasă. Și ce s-a gândit el? O stricat toate astea, o stricat toate construcțiile pe care le are, da, am zis pe care, și trebuie să le construiești cu ceva chestii care le iei de pe shop și da. N-am foarte mulți eroi, din câte vedeți. Am pe Chicken Guy Suit, Princess Argita, Helly, Scarlet, Street Super, Crook, Spaceman Red, Cactus Girl, Private Loki și Hilker. Mai trebuie pentru Princess Verda 3, pentru ăsta 5 și tot așa. Sunt caractere din City, Ninjago, Lego mai vechi. Uitați cum sunt astea. Minifigures pack. Și din alte serii de Lego Ninjago, din Lego. De exemplu, dacă vrem aici, deci aici avem Builder, confirm. Am Builder, Heidi, Street Super și Cactus Girl. La Explorer, confirm. Explorer, i-am pe toți ăștia. Attacker, sunt doar ăștia. Deci unii au mai multe categorii. Support, gen ca și așa nimenea, pentru că da. Healer, am doar unul dintre ei. Tankul, care este cel mai da. Și aici avem toate colecțiile, de exemplu Castle.
City, Ninjago, Pirate, Space, Collectible. Și la Favorites e Magestro. Să vedem pe cine am luat. Da. Am uitat. Deci cam asta e tot. Este toate caracterele și hai să jucăm la events. Dacă avem ceva. Uite că avem. O să jucăm la primul. Și da, sper să se audă bine cum o să joc. Da, fiecare caracter are mai multe atacuri și acele atacuri le dobândești prin nu știu ce chestii. Deci, da, este un joc bun de pe App Store și Google Play. Dacă vreți să-l instalați, da, n-am ceva promovare la joc pentru că da. Și hai să începem, de exemplu, da, și mai poate fi Dodge și Assistant, care sunt nașpa de obicei, pentru că Dodge-ul înseamnă că inamicul are un scut. Bă, dar lasă-mă și eu să dau cei mă belenghere. Eu să dau sabia. Cum i-a dat Dodge? Așa. Nu mă întrebați ce-i cu a doua. Skin Guys mi se pare cel mai tare pentru că are mega găina, care dă 1000 și ceva damage la... Sau poți activa numai momente chiar tragice, adică sunteți numai doi și Chicken s-a făcut și un update înainte arăta. Ba nu, stai, nu s-a făcut. Ok, am crezut prima oară că s-a făcut un update, dar nu. Ok, mai sunt enemies left 8, adică scrie acolo sus câțius și cred că o să dăm un match pentru că nu vreau să prelungesc foarte mult acest episod, pentru că după zice că trebuie să bag ceva cod și gen, da. Ar fi fost bine acum un healer, dar mă rog. Stai puțin. Da, m-am rugat pentru că eu sunt un credincios de fel. Nu mă laud sau ceva, dar... Nu. Nu cred că o să-i bat pentru că sunt tanci. Gen, sunt de nivel... Unii sunt de nivel tank aici, cred. Și au și foarte mult heal. Echipa mea n-are mult heal deloc și ei au și healer. Deci asta e un mare bonus pentru ei. Mi-mi plac așa jocurile de strategie și nu o să mai facem episoade cu Brawl Stars, numai Mega Box-uri non-speciale și n-am făcut episodul 2 pentru că nu trebuia. Pentru că vă dați seama, era nespecial. Adică 5 iteme pe scurt. Hai, ce bine mergeam un healer. Da, lasă că ăștia dau numai... Oh, fuck. Am zis prea repede. Ok, deci... când o să începe jocul o să fie mai... Ok, eu am level 14. Opa, Chicken Guy a murit. Hai mă, băteți-ne odată că nu mai vreau să fac un episod foarte lung. Fuck, nu pot folosi abilitatea. Hai, bate-l pe Thomas Jefferson. Da, o să murim.
Ok, cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați un like și atâta, nu vă cer subscribe pentru că iar s-a blocat canalul. Și da, mi-am fost Vladi și ne revedem data viitoare. Pa, pa!